Cum zăsim torașunan, va greșit cinușa de care zburam și va tor al vedeți jarul. Cinușa care era pe desupră o răspândim, jarul care him noi armânile, iara zveadi, zducheaște, cama multul, cama sănătos și, așa cum o spunem noi, nu va schiară canoară. Lucrurile sfeață. Ne luăm Borgea torașunan și him tora dinaintea voastră, vă spunem că lucrurile sfeață. Armânile de-a și înclo și spusele miraclea și spusele vrearea și arada de tuța lanță, așa cum de daima știm, cu fumeaia, cu soia, cu frasie, cu tuța lanță care bânează lângă noi și noi bânăm lângă ei, tu isihii și tu vreare, valeadrăm tuti ațeale care lipsescu, ca noi și noi cât vă sacățăm, malanță după noi, care sunt ova și ducă armâna mea trânăinte. Tiții. Are vreun amintatic pe acest lucru? Tiții-ți duc armâna mea trânăinte? Tiții-ți nu chiar armâna mea. Tiții-ți nu stuchească armâna mea. Spun alții. Spunem noi. Ahăiești ani care trecură, tot ne întrebăm. Că omul, și când îl faci lucrurile, tot se întreabă, e ghini lucrurile care l-a dat, e bun lucrurile care l-a dat. Tiții. Te-ațea că ca tuța lanță cu care bănăm de adun și noi avem a noastră ducheare, a noastră vreare, a noastre murafeți, a noastre valori. Și m-ați dat Dumnezeu să ne fugă mintea din cap și să le lăsăm a este schiară tuti, nu le chirem mași noi. Va le chirem tituța lanță și mai multul va le chirem dit videan al Dumnezeu. Când mai le amintăm a este valori a noastră armânești, va zică ca și vreo Dumnezeu. Sim, tora, tu bană, tu dau niei ținții, să nu chirem, să zburăm nica limba. Mare lucru. Misteriu. Și atunci, care va smută din noi, zică, cine lipsește limba? Cine lipsesc cu adesea noastre? Ce vreți voi să spuneți? Ce vrem? Ațea, ți cafiul din noi și are tu inimă și tu perifania lui. Deci și noi, când ne mutăm, noi ca oameni, noi ca fumei, spusim tu lumii că him lucrători. Că adunăm, că mutăm hori, că nu aspârzem casa lândui, că o adrăm a noastră și o spunem la toți, că aprochem și alță, și că avem de daima, de noi și de alță. A este tute, a este lucruri. Vrem să le adrăm. Nu vrem să adrăm arhuriată, ca nuară nu adrăm arhuriată, nu vrem amintatic vârnă din noi, nu vrem o este amintatic, noi vrem sim arada cu tuța lanță, că arada him cu tuța lanță tu hărgiuri, tu obligații, cum o zice. Him lucrători, plătim taxe și impozite și lipsește să ne se toarnă din noi armânile, tifara noastră. Te-ațea să spusi a este vreare a armânilor, te-ațea ne adunăm noi azaua, te-ațea vă chimăm noi acei care închisim să vă îngrăpsiți tu fălcarea de Constanța, de Tulcea, de Călăraș, de București, să vă îngrăpsiți acolo, să vă petrițeți ficiorile la școală, să vă petrițeți zinerile, nurorile, mamălii vă zică să înveață de lucrul armânescu, e că va sibă de dascali, e că va sibă de năile lucruri care se fac tu bana noastră, de proiecte, programe, e că atul României, e că pe tot Balcanul, e că pe toată Europa. Him
popul anamisa di tutti alanti populi. Ne vrem noi și îi vrem tuți alanță. Zbânăm, zbânați și trănăinte.